Acesta este un ceas marinăresc, Descartes, ceas nemțesc. Acum l-am desfăcut și va fi demontat total pentru revizie, curățare și ungere. Ceasul are, mecanismul are patru robine, funcționează și acum. Și ce e foarte interesant la el, pentru că e un ceas profesionist, adică de adevăratele de navă. Sună, bate cu aceste două ciocanele pe un parte de bronz, așa un clopot de bronz, da, e sub forma aceasta. Bate foarte tare, se audă pe toată nava și bate practic orele din 4 în 4 ore, adică repetă. Deci cât ține cartul? Cartul ține 4 ore și bate așa. Când începe cartul respectiv să termine, bate de 8 ori. Fiecare ciocănel bate cu o jumătate de oră. Deci bate 8 lovituri. După aceea a început cartul, bate cu un ciocănel o lovitură, peste aia la jumătate de oră. Când e o oră, bate două lovituri, când e 2 ore jumate, deci 2 ore, bate 4 lovituri și așa mai departe, 3 ore, 6 lovituri. 3 ore jumate, 7 lovituri. Și la fix, adică când se termină cartul, 8 lovituri de ciocănel. O să punem și o să facem să și audă și aici pe cadran are o pârghie în care se închide bătaia, deci nu mai sună. Iar aici e o pârghie cu care se setează la ce oră începe cartul, când începe să bată. Că, de exemplu, dacă eu o să-l setez la ora 8, la ora 8 va bate de 8 ori, la 8 jumate va bate odată, că e început de o jumătate de oră cartul. Și așa mai departe, la 12 iar se va repeta, la 12 va bate de 8 ori, la 12 jumate va fi odată, la 1 va bate de 2 ori, adică au trecut o oră de când a început cartul. Și aici e iar o pârghie în care setăm precizia de funcționare a ceasului. Aici se pârghia aceea acționează aici, în acest loc și practic poate să grăbească ceasul, setarea preciziei. Ceasul este nemțesc, scrie aici 4 rubine, Made in Germany și are seria 47038. E un ceas foarte, foarte bun, foarte aspectuos și în special pentru marinari. Sau cei care au pasiune în domeniul marinei. O să filmăm în continuare pe măsură ce lucrăm. Deci, cum spuneam, ceasul va fi demontat, a fost demontat, curățat, spălat, se spală cu benzină, tot, după care se adună și se unge. Aici și cadranul, care și el va fi curățat, la fel și carcasa. O să filmăm și după ce ceasul a fost adunat, mai trebuie partea asta depus, așa, bine, și niște pârghii și ciocanelele, dar ce a fost important s-a pus, a fost uns și o să declanșez aici, da, numai o dată am tras ceasul. Asta e partea de ciocanele de sunet și din coace o să trag, pentru că n-am pus furca piesa aceea, o să învârt un pic numai. Uitați ce bine se rulează partea de funcționare propriu-zisă a ceasului și se unge, uitați, cu un chibrit, cu un băț, cu un vârf de băț, ceva foarte subțire, se întinge în ulei și se pune, o să vă arăt, am mai arătat, și se pune aici o picătură mică ce curge de pe vârful, după care se șterge imediat. Deci tot, uitați, e șters, e uns, pentru că e suficient.
La ceasul se unge, se duce și o ungere chimică între partea de oțel și partea de alamă. Deci frecarea e foarte mică între cele două, sunt foarte compatibile cele două metale. Mai bine decât dacă se unge prea mult, se pune prea mult ulei, se adună praf și se face pur și simplu o mâzgă, un clei și nu mai sunt vârjotițele. Deci asta ar fi cu ungerea, urmează să adunăm și restul. Deci ceasul a fost adunat. Mai sunt două rotițe, dar asta nu sunt importante. Și acum e în probă de funcționare. A fost curățată și carcasa, e aproape ca nouă. E extraordinar de frumoasă. La fel cadranul a fost curățat. Partea aceasta, ușița de la cadran. Urmează să lăsăm așa vreo 12-24 de ore așa, să vedem cum funcționează, după aceea o să-l adunăm complet. După aproximativ 20 de ore de funcționare continuă, nu s-a oprit, pendulul se mișcă mult, adică normal, dar are o viteză foarte mare, stânga-dreapta, așa trebuie să miște un pendul. Și acum urmează să fie adunat și apoi reglată precizia de funcționare. Din această pârghie se va regla. Deci, cum spuneam, la acest ceas este totuși un mecanism foarte performant. Multe ceasuri au coada firului de păr, deci începutul fix. Aici este firul de păr, uitați pe această piesă care e mobilă. Și ce facem cu ea? De ce e avantajos? Pentru că noi trebuie să așezăm pendulul, are așa un știft care trebuie să fie într-o furcă, dar trebuie să fie în poziția neutră. În sensul că mecanismul îi dă un impuls la pendul și pendulul, având acest arculeț, va reveni, va veni la, caută să revină normal spre poziția aceea de neutru, dar el trece în partea cealaltă și mecanismul iar îi dă un impuls și tot așa funcționează. E avantajos că se reglează acea poziție a știptului, să fie în mijlocul furcii. Altfel nu funcționează. Și ăsta de sus e pentru scurtăm sau lungim părul, adică zona de acțiune a părului, a arculețului, așa se numește păr, arculețul care îl are arculețul pendulului. Dacă îl dăm spre stânga, se va scurta și va grăbi și invers, dacă dăm spre dreapta, se va lungi zona de funcționare a arculețului, a părului și va rămâne în urmă. Ei, urmează reglajele. Ceasul a fost adunat, montat și a fost pus pe acest suport unde există și un barometru, un termometru și acest ceas special marinăresc. Ceasul funcționează acum foarte bine. Se poate vedea și pe secundar acolo cum merge. Și acum o să explicăm și cum bate ceasul. Deci el se trage la o săptămână. Bate, cum am spus, orele de cart. În legislația așa noastră, ora de începere a cartului e ora 8. Și un cart ține 4 ore. Deci la 8, 12, la 4 se schimbă și așa mai departe. Se bate, practic marchează trecerea timpului de cart, la și jumate bate o dată, adică chiar la fix bate de 8 ori. 8 ciocănele, respectiv dublat. Două bat pentru o oră, unul bate pentru jumătate de oră. La 4 jumate, deci 4 va bate de 8 ori, 8 ciocănele, la
4 jumate va bate o dată, la 5 va bate de 2 ori, deci au trecut o oră. Și așa mai departe, la ora 8 seara va bate din nou de 8 ori. O să dăm, să exemplificăm și să vedeți că e simplu. Ceasul poate fi folosit în această compoziție, oriunde, de cine dorește și cum, dacă îi place acest tip de ceas, sau se poate da jos și pune pe un vas. El e prins în trei holșuroburi. Ceasul funcționează foarte bine. O să deschidem, are ușiță de acces și, cum am arătat, asta e pentru ca să nu mai bată, deci în sus bate, dacă dăm în jos nu mai bate. Aici reglăm precizia funcționării ceasului, plus minus, și aici setăm ca să bată corect la ora de începerea cartului. Deci tot dăm de aici până când bate pe 4, pe 8 sau pe 12, de 8 ori. După care el bate normal și va repeta din 4 în 4 ore. Dăm acum la ora 4, la ora de începerea cartului de schimbare. A văzut, grupă de câte două, ting-dang, ting-dang. Acum, la 4 jumate, va bate o singură dată. La 5 va bate de 2 ori. La 5 jumate de 3 ori. La 6 va bate de 4 ori. Șase jumate de 5 ori. La 7 de 6 ori. Acum de 7 ori și pe aceea de 8 ori din nou. Vă considerați, jumătate de oră bate așa într-o altă tonalitate. De fapt, ciocanelul respectiv bate în altă tonalitate. Și acum va bate de 8 ori. Respectiv s-a terminat cartul. Și acum, ca să arăt că din nou va bate o dată, ceasul poate fi folosit și ca ceas, pentru că el funcționează foarte bine, putem să decuplăm sunetul și nu mai bate. N-are rost să demonstrăm, pentru că e o chestiune logică. Așa. Mobilierul ceasului e alamă nichelată, cadranul fără defecte, la fel și mobilierul arată foarte, foarte. Așa, pentru cei care vor să umble vreodată la ceas, măcar să știe, ceasul se scoate prin față. Se desfac aceste șuruburi 1, 2, 3, se scot prin atacele, se scoate secundarul, se desfac cele 3 șuruburi și pur și simplu acum ceasul iese spre în față și îl ai la dispoziție ca să lucrezi la el. E o chestiune foarte simplă și inteligentă. Acum să vorbim de termometru. Termometru pur și simplu arată temperatura unde el e expus. Barometru are în spate cu șurubelnița, se setează presiunea locală. Deci, practic, schimbăm acul asta, se ia de pe internet presiunea și se fixează. După care, cu acul ăsta, noi suprapunem, ca să nu trebuiască să ținem minte, uitați, suprapunem, și vedem tendința, presiunea a doua zi, sau când dorim să o vedem, vedem tendința,
Dacă presiunea crește, timpul e îmbunătățire. Dacă scade, timpul e înrăutățire. E un gradat în milimetri coloană de mercur, asta 720, 730, 740 și așa mai departe, și exteriorul e în milibar. Și acesta funcționează foarte bine. Toată garnitura asta e cu garanție. Și o garnitură foarte bine.